Hai să... what the fuck? Lag. Ok. Go ahead! Go ahead! First challenge, here. Stânga. Așa. Ok. Oh, yeah. Ok. What the fuck? Lag. Nu mi-am pus armura. Idiot. Minecart! Oh, shit. Hei! Nu o luam în fața mea. N-ai voie. Iau câteva Minecraft. Ok, hai. Bă, trebuia să... Împinge-mă și pe mine, te rog. Op. Hai, du-te! Așa. Ne punem. Au! Pleca fără mine. Nu știu. Ok, grozav. Mapa asta are lag să-mi speri mie. Mapa asta-i tare. What the fuck? Cel mai training Minecart. cări. Glumeam. Ce? Da, Minecart-ul. Mi-am luat și eu de rezervă așa. Stage 1 din nou. Serios. Nobii o să fac asta. Hop. Opa, Gangnam Style. Checkpoint. Ce-am dat checkpoint? What the fuck? Am reușit! Yay! Aplauze! Poftim! Checkpoint! Gata! Opa! Opa, Gangnam Style! Checkpoint din nou! Poftim? Eu sneaky! Așa! Op! Fuck, shit! Fac și niște pupteți! Ic! Ok. Op! What the fuck! Parcurul ăsta! Hai, eu stau aici! Du-te! Bă, du-te! N-ai activat PvP-ul! Da! Sau da! Am lag, se pare. Aoleu, muzica asta. Așa. O pun eu pe futar. Nu te uita la mine! Gata! Vai lá, que tá mai pot? Ești! Ce-a-păți misiunea meu? What the f... Lagul, măsii! Uite, Zărica! What the fuck, am un lag infernal. Plouă cu lag, nu-i așa? Da, și tu ai lag?